lumina-i stânsă. Ești acasă? Mie nu mi-a putut să chem pe Horror și nici pe Bacu. Poate tu l-ai chemat? Pe Horror? Da, ce? N-am voie? M-a chemat? O să stau. Dar ce? Știi zaclinania mea să mă duci înapoi? Deloc. Așa-ți trebuie. Dacă tu știi că nu trebuie să te pui în vorba oamenilor mai mari. Ce, sunt fată? Numai nu asta. Eu cum să mă transform înapoi, știi? Transformă-mă, dar înapoi. M-a săturat. Bine, nu-mi mai trebuie eu să fiu fată și îmi trebuie să fiu înapoi, în țara mea. Cred că mă așteaptă și altcineva. Chiar mă cheamă Katia. Nu bine, Pacadar. Hai, spune-mi, sau poate așa? Mă duc înapoi, mă duc înapoi, mă duc înapoi. Ce-am pus? Horror! Cum să l-am chemat? Dragii mei, dacă vreți, nu-l chemați pe Horror, el este un duh foarte rău. Dacă se pune în tine, nu îl poți scoate. Nu, te-am ajutat. Nu bine, paca!